De la soțul meu, când m-a scos la filmieri, am primit și acești trandafiri. Sunt superbe, ghetuțele acestea sunt efectiv superbe. Să știți că aveau și pe negru, în cazul în care vă interesează. Le-am pus aici ca să vi le arăt și să-mi spuneți cum vi se par și dacă vi se pare că am plătit un preț bun pe ele. Eu personal sunt wow. Filmul acesta, Titanic, este filmul meu preferat de când mă știu. L-am văzut de foarte multe ori, Și am aflat că o să fie difuzat și în cinema, așa că m-am bucurat super mult. Iar rare știe că mie îmi place mult tot acest film, așa că de ziua îndrăgostiților m-a dus să-l vedem în cinema. Și m-am bucurat super mult. Să știți că a fost o experiență foarte frumoasă. Este diferit față de cum îl știu la televizor. Este o altă experiență atunci când îl vezi în cinema. Doar că după 3 ore și aproape jumătate de film, te cam dor ochii fiind chestii 3D. Ăsta ar fi dezavantajul, însă filmul superb. Vă recomand să mergeți. Ai terminat? Da, terminat. Acum să asta aici. Și cu numele tău complet. Șes? Tu. Filip? Filip. Ma? Te. Și câți ani ai? 3 ani. Urmează să împlinești câți? Ce spunem tu mie? Îți place la grădiniță? Nu mai plângi? Ce ai acolo? Flori. Flori? Pentru cine? Pe mami. O iubești pe mami? Da. Foarte mult. Arată-mi cât de mult. Așa. Așa de mult? Da. Și pe cine mai iubești? Pe mamaia. Pe mamaia și pe mai cine? Așa? Și pe... Pe mai cine iubești? Pe tati. Da? Da? Și pe bica. Și pe bici. Și pe bunici. Bravo, mami. Bravo, Lidi. Foarte frumos. De la soțul meu, când m-a scos la filmieri, am primit și acești trandafiri, care sunt în ghiveci și pe care tare mult mi-aș dori să-i plantez în grădină și care tare mult mi-aș dori să se prindă în grădină. Sunt așa de frumoși și sper să nu îi pierd. Show me what it's like to be circling among the clouds, because without you by my side I would be stuck here on the ground. Mic dejun de ziua îndrăgostiților. Am o gulie aici.
pe care am curățat-o și am pus sare pe ea. E foarte bună, super, super bună. Este foarte bună, nu știu cu ce să vă spun că seamănă, nu știu cum, cu ce să asemăn gulia, dar este foarte bună. Și are gulie, mami, da. Și are foarte puține calorii. Ne stăm aici pe canapea și mâncăm amândoi gulie. Gulie. Ce mănânci? Gulie. Gulie. Bolivia. Gulie. Gulie. You can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. Este ziua îndrăgostiților astăzi, facem ciorbiță pentru că asta avem în meniu și pe lângă asta, ca să fie așa mai special, o să facem niște mie pizza în formă de inimioară din aluat de foietaj, am scos aseară aluatul de foietaj din congelator și facem așa ceva, nu ne complicăm cu ceva extraordinar, dar așa cât să fie simbolic pentru ziua de astăzi. I-am dat lui Filip un cuțit dintre acelea cu dinți, pentru că mi-e frică să-i dau cuțite. Ca să dai ciupercuțele. Atât, ai așa atât. E deja digițel, digițel, digițel. Bravo. Ne-a venit un colețel pentru piscotul meu, care e foarte murdar, pe care l-am schimbat dimineața, dar e murdar tot. În fine, cred că e ceva comun. Ce ți-ai făcut aici? Cu mâncare. Cu ce? Cu mâncare. Au fost reduceri pe univers enciclopedic, de unde știți că am mai luat eu cărticele și bineînțeles că am profitat și eu la lui Filip cărticele. Acestea sunt, hai să vedem împreună ce avem aici. Să vedem ce cărticele am luat, am pus așa ca să îl vedeți și pe Filip, să-i vedeți și reacțiile lui. Prima cărticică se numește Primele mele sticăre la cumpărături, cu peste 300 de sticăre. Învârt și camera ca să vă arăt și vouă. Dar hai să-i dau lui Filip pe aceasta până ce ne uităm noi pe următoarele. Ai și sticăre acolo, vezi? Yeah. Îți place? O să vi le arăt eu un detaliu pe fiecare. O să trec așa puțin cu Filip și apoi vi le arăt eu vouă. Vi le arăt imediat și vouă. Sunt superbe, foarte frumoase. Mai am aici o comandă pe care am făcut-o eu, dar mi-a achitat-o soțul meu și mi-a făcut-o el cadou pentru ziua noastră. Știți că v-am spus într-un vlog anterior că urmează ziua noastră și, mă rog, împlinim 10 ani de când avem o relație, de când ne cunoaștem și eu i-am comandat lui o pereche de pantofi. Iar în zile trecute când mă uitam pe site-ul acesta, mi-am dat o comandă, iar el mi-a plătit-o și este cadoul lui pentru mine. Așadar, avem aici cutiile mele cu încălțăminte. Prima și prima dată vreau să vă spun că mi-am luat, acesta este site-ul ePantofi, am văzut la Priscila pe Instagram.
Am văzut la Priscila pe Instagram că și-a cumpărat o pereche din Getty foarte frumoase. Și când am intrat și am văzut site-ul, era un site românesc. Și am zis că neapărat trebuie să-mi comand și eu. Și când am văzut și ce preț au, am fost wow. Ele sunt dintr-o... Stați așa să vedem. Ca un fel de... De piele, cred, sau piele întoarsă. Prețul inițial ar fi fost de 170 de lei, dar eu am plătit pe ele 90 de lei sau 90 și ceva de lei. Hai să vi le arăt. Sper să-mi vină. Nu știu cum vin în picioarele mele și nu știu nici ce calitate au, dar haideți să le desfacem împreună. Sunt superbe ghetuțele acestea. Să știți că aveau și pe negru, în cazul în care vă interesează. Mie mi-a plăcut mult această culoare și mi-am luat 37. Sper să-mi vină și să fie ceea ce trebuie. Cam așa sunt. Foarte frumoase. Le-am desfăcut și așa arată. Am să le probez imediat. Acum să vedem și cealaltă pereche. Iar aici avem o pereche de botine. Mi-am luat tot într-un bej, ceva de genul, într-un maro mai deschis. Nu sunt chiar la fel, vedeți că sunt diferite, însă mi-am luat tot în genul acesta, nu mi-am luat pe negru. Prețul inițial ar fi tot așa de 170 de lei, dar eu n-am plătit atât pe ele. Am plătit 200 de lei pe ambele perechi, cu tot cu transport. Foarte frumoase sunt, abia aștept să le probez, să vedem dacă îmi și vin. La aceste ghetuțe îmi place mult tocul, este un toc dintre acela comod. Foarte frumoase, superbe și chiar aveam nevoie. Chiar nu-mi cumpărasem anul acesta deloc. Am zis că nu mai iau, dar am profitat și eu de ofertă, ce să spun. Foarte frumoase, foarte, foarte mult îmi plac. Imaginați-vă că dacă soțul meu a probat pantofii pe care i-am cumpărat eu, i-a probat pantaloni de trading, pantalonii lui de la treabă, eu probesc cu pantaloni de pijama. Așa arată prima pereche. Foarte fain sunt. Cred că mi-ar fi mers și un 36. Eu sunt un 36,5. Sunt pic cam butucănoși așa ei. Vin foarte fain în partea aceasta. Dar în partea de jos sunt pic așa. Parcă mi se pare că am picioarele foarte mari. Dar superbi și foarte comozi. Și acestea sunt botinelele. Care cu siguranță arată mai bine dacă nu le probez cu pantaloni de pijama. Dar nu mă mai schimb acum pentru că sunt cu treabă. Foarte frumoase sunt, acestea vin mai bine și este tot mărimea 37, iar la celelalte mi-ar fi mers și 36, cum sunt ușor mari. Dar la botine îmi vine perfect mărimea 36. Haideți să vă arăt cărticelele pe care le-am cumpărat lui Filip, am venit puțin în dormitor. Să revenim. Site-ul se numește Univers Enciclopedic, intrați pe Instagram sau pe Facebook și găsiți acolo, după pagina lor găsiți și site-ul. Hai să vă arăt cărticelele, văd că lumina, speram eu că mă ajută, hai să vedem. Prețuri foarte bune, reduceri foarte mari, pe toate aceste cărticele am plătit 110 lei. Eu zic că sunt prețuri foarte bune, fiind că am fost prin magazine și cărțile sunt foarte scumpe. Prima carte este aceasta, o să fie câteva cărți pe care am să le dau, bineînțeles, deoparte și o să le scoate mai încolo. Cum sunt acestea pentru Paște, le voi scoate mai în perioada aceea de primăvară cu Paștele. Prima carte, hai să vedem, eu am început cu alta când am început cu Filip, dar acum filmăm separat. Activități de Paște, 69 prețul ei inițial, eu am plătit 13 lei. Și 14 bănuți, a fost 80% reducere la ea. Este o cărticică care vine cu o cariocă și este o cărticică pe care face activitățile. Scrii și ștergi. Poți să faci activitățile de foarte multe ori. Este așa cumva plastificată, foile plastificate cumva, ceea ce este foarte tare, foarte fain. Așa arată cărticica. Nu stau să vi-o arăt acum în detaliu. Doar o să trec așa prin ea, în cazul în care și voi vreți să cumpărați. Mai am încă una exact la fel. Aceasta este scrie și șterge activități în pădure și cred că a fost la fel. Activități în pădure, da. 13 lei și 14 bănuți, o carte de activități. Eu zic că mi se pare
extraordinar. La fel, același stil, copilașii fac activitățile. Dacă aveți mai mulți copii, puteți să faceți pirând cu ei, ștergeți și tot așa. Este foarte, foarte practic această cărticică. Superbă, foarte faină. Acum nu știu cum scrie această cariocă, dar mă gândesc că dacă sunt făcute așa, ar trebui să fie în regulă. Așa, următoarele cărți. Deci, astea sunt primele două. Pe una o să o dau deoparte, pe una o să eu las acum să facem activități pe ea. Și pe aceasta o să o dau deoparte și o să o scot peste vreo lună. A venit primăvara. Cărticica a costat 6,48 lei, de la 34 de lei redusă. Foarte frumoasă și aceasta. Acolo când plasați comanda și vă uitați pe site, vedeți și câte pagini au cărțile, vedeți mai multe detalii. Da, deci o carte de 6 lei. Mai departe am două la fel, adică la fel, în același stil. Să știți că eu când am dat comanda deja nu mai aveau pe stoc foarte multe cărți. Ar mai fi fost multe, multe, dar nu mai erau pe stoc. Primele mele stickere la cumpărături cu peste 300 de stickere și aceasta este la fermă cu peste 250 de stickere. Aceasta de la fermă, ambele sunt cu 45 de lei preț inițial, reduce 80% la 8,57 lei. Veni Filip aici, îmi cer scuze că se tot mișcă toate cele. Așa arată, cu o mulțime de stickere. Stați să văd cum pot să vă arăt stickerele. De lipit peste tot. E foarte interesant genul acesta de carte. Aici sunt toate acestea sunt stickere. Și mai sunt o mulțime, vă dați seama. Mi se par superbi. Parcă îmi plac mie foarte mult și mi-s foarte dragi. Aceasta este cu stickere la fermă. Cu tot felul de animăluțe. Cu tractoare am văzut eu pe aici. Da. Așa. Tot așa de pus pe aici, pe acolo. Superbe, superbe. Mai avem, să nu credeți că am terminat, încă o carte. Tată, cât înseamnă 10, o carte de povești. Cred că este o singură poveste, mă gândesc. Sau sunt mai multe, nu știu. Mi-a plăcut tare mult cum era ilustrată. Asta o să o citim seara la culcare. Tată, cât înseamnă 10, a fost 6,86 lei. Încă o carte, Nu plec cu necunoscuți. Mi se pare interesantă și practică. O să vedem, o să mă uit eu puțin mai întâi pe ea și apoi o să o prezint și lui Filip, pentru că deja trebuie să învățăm anumite lucruri. Cam așa, și aceasta a costat 7,43 lei. Așa arată. Aici am o carte care o costa ceva mai mult. Este o carte mai groasă. Descoperă natura și este o carte de activități. Aceasta a fost 11,62 lei. Nu a fost mai scumpă. Nu știu de ce credeam eu asta. A fost redusă de la 61 de lei. Este groasă. Și cu tot felul de activități de făcut. Și învățăm tot felul de chestii de natură, despre insecte, despre păsări, despre plante, legume, fructe. E foarte frumoasă și educativă această cărticică. Cred și s-ar putea să fie mai bună pentru că nu o să fie el mai mare. Cred că așa le vedeți mai bine. Aceasta este o cărticică de 4 lei cu 66 de jocuri. Caută și găsește animale. Este micuță, este o carte micuță. Dar au fost 4 lei. Este genul acela de cărticică foarte bună și practică de pus în gentuță și de plecat unde aveți de plecat, pe mașină, la biserică sau unde mergeți undeva unde au copilași nevoie de ceva activitate ca să stea cu minței. Eu o să le sortez și nu o să le las pe toate, că dacă le dau pe toate se plictisește de toate odată și o să le scot pe rând. Foarte drăguță și aceasta pentru 4 lei. I-au fost 22 prețul inițial. Mai am aici încă o carte care este și ea foarte calitativă. Aceasta este cu coperte dintre aceea groasă, cartonată, nu știu cum să o numesc. Foarte groasă, drăguță. Groasă. E groasă. Cu albinuțele. Chiar putem să ajutăm albinuțele.
albinele au fost 11,69 lei, redusă la 61. Așa arată ea. Foarte drăguță și aceasta. Și dacă nu ne cunoașteți, noi avem albinuțe. Noi avem stupi. Tractorul speriat. Noi avem albinuțe, așa că o să fie interesant să învățăm și să-l învățăm pe Filip anumite lucruri despre albinuțe. Foarte drăguță și această carticică. Noi le mai vedeți pe la noi când o să le citim, dar am zis să vi le arăt. Și acum mai avem încă două. Mai avem una care se numește Tractorașul e speriat. Tractorașul este speriat. A fost 6,86 lei, de la 36 de lei redusă. Este o poveste cu un tractoraș. Așa. Și ultima se numește Mașina de gunoi Max, roți mici, fapte mari. A fost 6,86 lei, de la 36 de lei. Este povestea unei mașini de gunoi numită Max. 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 Și cam astea ar fi cărticelele noastre. Cum vi se par vouă? Le-am pus aici ca să vi le arăt și să-mi spuneți cum vi se par și dacă vi se pare că am plătit un preț bun pe ele. Eu personal sunt wow. V-am spus, m-am dus la Carrefour, m-am dus prin magazine, m-am uitat după cărticele extraordinar de scumpe. Extraordinar. Încercați, intrați pe site, vedeți ce mai găsiți. Oricum ei bagă frecvent reduceri de 70%, de 50%, de 60%, dar data asta au fost de 80%. Iar noi am profitat și am mai luat, cred că anul trecut, tot pe vremea asta, am cumpărat tot așa în jur de vreo 100 de lei o altă serie de cărticele și de acolo mai avem care o să fie potrivit, tot așa îi le dau pe rând. Nu îi le-am dat pe toate odată, dar sunt foarte faine. Mi-a făcut soțul meu o scară dintre aceea decorativă pentru baie. Am venit la etaj că vreau să o dea cu lac. Este scară dintre aceea pe care îi pui prosoapele în baie. O să vă arăt când o să o pun în baie. E foarte drăguț, îmi place tare mult. La Ikea erau vreo 150 de lei o scăricică de genul ăsta. Am adus la etaj pătrunjel pe care l-am plantat acum ceva timp. Mi l-am pus aici în ghiveci. Numai că e un pic cam galben și l-am adus la etaj ca să stea aici la lumină. La cine am făcut orez cu piept de pui, ciuperci, ceapă, brocoli, conopidă, ardei, sos de soia, mai știu ce legume am mai pus, este atât de bun. Am călit ceapa cu ulei de măsline și cu apă, după care am pus ciuperci, apoi am pus un mix de brocoli cu conopidă și morcov, apoi am pus fasole verde, cred că am uitat să zic de ea, dar am pus fasole verde. Apoi am pus 2 ardei capia, piept de pui, am lăsat să gătească bine, separat am fiert orezul și l-am fiert cam mult, fiindcă nu trebuia să iasă așa, trebuia să iasă mai bob cu bob, nu chiar ca un pilaf. Și la final am pus sos de soia, sare, piper și un pic de oțet balsamic și cam așa arată cina. Este foarte gustos, foarte, foarte, foarte bun.